prea sfințită, părinte. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi. Slavă Tatălui! Și ai dăruit viața lumii tale, însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului tău, Ioan preotul, martir al neamului nostru, cu tot neamului cel adormit, în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, suspinarea și întristarea, și orice păcat a făcut el cu lucrul, cu cuvântul, cu gândul. Și fă-lui, Doamne, veșnică pomenire. Acesta România a împlinit prima 100 de ani ca stat unitar. S-au împlinit 100 de ani de când s-a înfăptuit Marea Unire, care va rămâne pe vecie cea mai sublimă pagină a istoriei românești. Tot 100 de ani se împlinește de când părintele nostru, Ioan Opriș, a fost împușcat pe treptele bisericii de soldați maghiari pentru faptul că a avut puterea, curajul și demnitatea de a-și apăra țara. În preajma Marii Uniri din 1918, părintele Ioan Opriș a îndemnat oamenii să meargă la Alba Iulia. I-a chemat în biserică și a pus să jure că nu vor trăda România. A iubit atât de mult această națiune și a dorit atât de mult libertatea, încât și-a apărat cu prețul vieții principiile și valorile. Nu a mai apucat să-și vadă visul împlinit, însă iată-ne astăzi aici, la acest aniversar, într-o Românie unită, amintindu-ne de acest om minunat și punând la loc de cinste întreaga lui existență, vrednică de mulțumire, apreciere și pomenire veșnică. În memoria preotului martir Ioan Opriș a fost ridicat acest bust omagial din curtea bisericii, opera sculptorului Emilian Savinescu, iar o stradă și o școală din Oprișani îi poartă numele. Credința și iubirea lui față de neam și de Dumnezeu a făcut ca numele lui să dăinuie din veac în veac. Este datoria noastră să ne cinstim eroii, să povestim copiilor și nepoților noștri despre ceea ce au însemnat ei în istoria acestui popor și mai ales să le urmăm exemplul. Să ne apărăm valorile și credința, indiferent care este prețul pe care trebuie să-l plătim pentru asta. Faptele lor pot fi răsplătite de fiecare dintre noi prin a trăi o viață demnă, frumoasă și curată. Iar dacă acești oameni au ales să moară cu arma în mână pentru ca noi să fim astăzi aici, cred că este de datoria noastră să mergem cu armele moderne în mână și să cinstim poporul român, să-l ducem înainte, așa cum a făcut și strămoșii noștri. Propun un moment de reculegere în memoria eroului martir al Turzii și a României, părintele Ioan Opriș. Dumnezeu să-l odihnească. Mulțumesc. De murit, părinte, vremurile ce le trăim ne arată că ziua cea mare e mai aproape ca oricând. Rugămintea noastră însă este să nu vă abateți de la ordinile primite și să nu recurgeți la acte de violență. Să apărăm așa cum știm noi viața și proprietatea tuturor. Așa să fie. Taci! Și nu mai lătra! O, spurcă! Împrăște oamenii să se bucure cât vor acasă la ei, dar în liniște. Nu! Ha!
Și așa căzut cel mai mare și iubit luptător pentru libertatea al Cristișului. Nu a mai apucat să fie prezent la 1 decembrie la Alba Iulia. A murit cu convingerea că ziua cea mare era aproape.